Salutare și bine v-am găsit la un nou video. Astăzi o să vă dau câteva idei despre cum să înfrumusețați grădina și curtea dumneavoastră. Vedeți ce am aici? Le-am dat în alb, urmează să le vopsesc. Zilele următoare vă voi prezenta și cum arată făcute. Astăzi m-am apucat să vopsesc niște pitici de grădină. Îi dau prima dată în alb cu lavabilă, după care o să-i vopsesc în diferite culori, fiecare cum sunt. Ciupercuțe micuțe cu un alpuișor așa mic, da. Mutulici din ăștia mici, ciupercuțe mari. Da. Le fac pentru grădină. Sunt făcute în forme de silicon, le găsiți pe internet. Mie mi-a dat o rudă aceste forme care se ocupă cu așa ceva. Face din astea din Lipsos și am zis să încerc și eu și să fac. Dar noi le-am făcut din beton? Noi le-am făcut din beton că sunt mai rezistente. O astfel de ciupercă mare așa, dacă o muzi de 2-3 ori prin curte, da, îți rupe spatele. Da, prima dată le dau așa, după care le vopsesc. Avem și aici o iconiță, da. Maica Domnului cu Isus. Cred că se observă. Da, da, când o să o pictezi frumos, să-i faci, da, ochii, să... Da, ies. Rățuștile sunt cam fără cioc. Astea, da, nu prea au prins așa în forme, că cimentul... Doar una, două astea ce... Astea două, da. Cimentul se cam sfărâm așa și nu... Nu, dar sunt și fragile ele la cioc acolo. Da, da, ciocul este subțire și din cauza asta cade când le scoți din formă. Ar fi bine să încerc de Lipsos ceva, să le faci un cioc, dar nu știu dacă, da, tot se rupe, nu se prinde foarte bine. Da. Lasă că astea sunt rățuște dintre alea mute. Le-am tăiat ciocul ca să... Da, da. Și avem și aici mutulică. Da, da, da. Mutulică frumos. Se vede și mutulică. Prima dată le-am dat în alb așa. Și iconița. Da. Maica Domnului cu Isus. Ciupercuțe mari, ciupercuțe mici. Și aici piciorul îl vopsești cu verde? Cu... Da, aici îi fac cu alb. O să-i fac verde gen iarbă, cum crește iarba. Și aici sus o să-i fac roșu. Și cu buline? Pălăria roșie o să-i o fac. Cu buline albe. Păi dai otrăvitoare? Dai otrăvitoare. Da? Deci o să am de treabă să car astea prin grădină. O să vopsesc așa cu verde, roșu, alb. Uitați, am aici pregătit. Acum le dau cu vopsea lavabilă blanc din asta. Da, da, da. Așa. Acum să aștept să se usuce și o să vă arăt rezultatul final. Vă mulțumim frumos că ne urmăriți. O zi bună și ne vedem la noi materiale. Vă pupăm! Aproape am făcut și orele pentru monetizare și pe această cale ținem să vă mulțumim foarte mult pentru susținerea dumneavoastră. Mulțumim! La revedere! Vă pupăm!